îl distruge pe ăla care ar concura pentru președinție, că nu ia nici invitat. Indiferent cine e deștept sau cu rezultate deosebite. Dar Ciolacu și acolo la bătaie. Ok. Deci am reținut, final ar fi Ciolacu, Nicușor Dan și bate Nicușor Dan. Acum, în direct cu noi este... Nu numai că cu domnul Ciolacu. Cu oricine intră Nicușor Dan la președinție... Dar de ce nu credeți deloc în domnul George Simion? Asta mă... Ne aminti că doar o clipă și Codin, fiindcă suntem... Nu e timpul lui. Codine, nu e timpul lui. Retine. Da. El a jucat rolul opoziției fenomenal. Este cel mai tare politician în această oră. Dar nu e timpul lui. Domnul Dragomir, da. Dacă vreți să stați puțin pe linie sau că îl avem pe linia cealaltă pe domnul Gigi Becali. Să trăiți, domnul Becali. Vă salut, vă salut. Ce faceți, domnul Becali? Ce facem acum cu decizia CCR? Bă, decizia CCR ce? Vă dau eu acum... Mie, pentru prima dată, a început să-mi fie frică, nu mai vreau să mai vorbesc despre ea. Bravo, DJ, deștept! Exact ce zicea Neamitică, Dragomir, mai devreme. Bă, pe cuvântul meu, vă pun capul la cutie acum. Dar de ce vă e frică, domnul Becali? Ce credeți? Că începe ce? Armata să iasă pe stradă? Nu știu, tată, nu știu, dar dacă s-a făcut asta, înseamnă că îți dai seama, e ceva, o putere prea mare, că n-au făcut judecători, îți dai seama. Înseamnă e o putere prea mare și atunci ce mă bag eu? Bag capul la cutie, văd de treaba mea. Păi, dar eu mă așteptam ca Mataleacu să fii președintele Senatului, dau un exemplu, și să fii președinte interimar de pe 21 decembrie încolo. Băi, Dani. Băi, eu să văd de treaba mea. Dar să spun un lucru. Toate ce se întâmplă sunt în favoarea noastră. Da, așa e. Pentru că acum 22% al lui Georgescu vin la Simion. Și aia ce spune Neamitică cu Nicușor Dan, poate să candideze, dar ia 12-13%, 15%. Cine, Nicușor? Da, 15% în primul tur. Dar pentru noi e avantaj, pentru că Simion acum ia 30% în primul tur. Să dea Dumnezeu, da. Băi, acum toată lumea și de optică. Păi, dar de ce nu mai luați, domnul Becali, de ce nu mai luați în calcul pe Călin Georgescu? Eu nu înțeleg. Păi cine îl mai lasă, bă, pe altfel, dacă au făcut ei, dacă au anulat ei alegerile așa, mai lasă. Păi și ce, o să-l aresteze? Ce o să-i fac? Îl hușuie din țară. Nu mă bag eu, ce știu eu, nu știu, dar dai seama dacă au anulat alegerile, poate să facă ce vor ei. Și ce se poate să face? Adevărat, da. Ce se poate să face? Și așa eu mai bine pun capul la cutie, văd de treaba mea, nu mă bag în așa ceva. Sunt prea mic pentru așa ceva. Dacă și matale ești mic, eu ce să mai zic? Sau bă, nu că sunt mic. Bă, când nouă trebuie să putea constituțională cu unanimitate, tu îți dai seama, acolo e putere mare. Tu îți dai seama ce puteri. Clar, 9 judecători de 9, da, să zic același lucru. Bă, tu îți dai seama ce puteri sunt acolo implicate. Eu mă așteptam să fie 5-4 măcar votul judecătorilor. Băi, Dane, eu bag capul la cutie, văd de treaba mea. Sunt prea mic pentru așa ceva. Dar o să iasă lumea în stradă, domnul Becali, că asta e dilema acum. Nu iese lumea în stradă și de ce? Pentru că toată lumea e îndrumă la cal. Și dacă toată lumea îndrumă la cal, n-are de ce. Deci... Și plus de asta, bă, Dane, hai mă, să amendăm până vot. Hai să ieșim în strada votului. Hai să intrăm la vot. Asta este arma, nu strada. Votul. Ce faci în stradă? Ce faci? Te duci în stradă și ce faci? Nimica nu faci. Bă, arma este ștampila. Acum când se fac noile alegeri, fac Simion. Dar al doilea tur de scutin, fac. Dar tare mi-e frică că dacă în turul 2 îl dau sondajele pe Simion cu 70-30, o să le anuleze, o să zică că sunt atacuri hibride din partea cine știe ce atac hibrid. De la altă țară rusească. Cine știe ce mai inventează? Da, așa e. Că lor, dacă nu le iese pasența,
Inventează ceva. Abia acum cred că văd și românii cum e justiția asta în România, adică ceva... Băi, Dane, nu știu, Bane, nu mă pune să... Băi, nu vreau să critic justiție. Nu mă băga pe mine, că eu ți-am zis, eu fac capul la cutie, nu mai mă băga pe mine asta. Nu te bag, Nea Gigi, dar vreau așa să facem o constatare. Cu treaba ta, constată tu, eu nu constat. Că așa l-au judecat și pe Ceaușescu acum 35 de ani. Bă, constată tu, eu nu știu, nu mă țin minte, nu mă băga pe mine la așa ceva. Eu văd de treaba mea, de familia mea, văd că mi am familie, bine, am viață, văd de treaba mea. Auzi, Dane? Dane? Dane Mitică, zi, zi. Dacă aș fi în locul lui Simion, chiar nu i-ar fi frică. Păi săracul și așa are și el niște dosare. Păi să știi, să știi. I-am zis și lui Simion, băi George, tu acum normal, tu ești președinte, tu îți dai seama. Și eu zic că mi se pare un moment foarte bun pentru George Simion. Nu-l lasă, dacă se fac alegeri când vine Trump, Simion e la bătaie cu Nicușor. Când vine Trump? Dacă ar veni Trump... Băi, Mitică, îl bate Simion pe Nicușor Dan la orice oră vrei tu și de noapte știți. Nu-l bate nimeni în țară pe Nicușor Dan. Băi, Dan, Nicușor, hai mă, lasă pe Nicușor Dan, îl votează ăștia. Bine, nu contează acum. Dar dacă vine, de exemplu, Trump în noaptea asta în România? Păi te referi la avionul ăla care vine din America? Da. Da. Deocamdată vezi că Trump nu e la putere. Bun. Noi suntem trumpiști, dar nu e la putere Trump. Păi, Mitică, eu i-am spus lui George, băi, George, ai grijă, că urmezi tu acum. Păi ce urmezi, Năgici? Păi, bă, de bună, tu nu-ți dai seama, i-am zis că tu la ora asta, tu ești președintele României. Tu urmezi. Să știi de la mine că și ăștia care vin la guvernare acum vor avea mari probleme, dar dacă sunt uniți, nu se mai dezbină PNL-ul cu PSD-ul, cum începuseră ultimele 2 luni, mă, parcă erau nebuni, mă, mâncava-și gura, constata cau. Mergeți, bă, pe blat, bă, fratele meu, pentru că toată lumea e la fel, fiecare pentru el. Eu, Mitică, eu merg pe blat. Păi asta e cea mai bună, Gigi, mersul pe blat este cea mai bună pe lumea asta. Păi da, păi eu capul la cutie. Păi bineînțeles, capula, da, la cutie. Adică ăsta e sfatul pe care îl dați poporului român, să stea toți la cutie? Mersul pe blat. Eu stau la cutie. Nu, eu stau la cutie, eu că mie mi-e frică. Băi, Dani, mie mi-e frică, eu recunosc. E prima dată, eu eram neînfricat, dar prima dată când mi-e frică. Da. Adică ziceți așa, că de acum totul e posibil. Dacă au dat-o pe asta, poate să dea orice, oricând. Păi cam așa, orice. Fac ce vor. Așa ceva nu s-a mai existat în lumea asta, băi. Adevărat. Da. Mai ales în Europa, vă dați seama, în Europa să zică cineva că să nează... Doamne, că nu știu ce și putare, păi voi din moment ce s-a validat, ce să... Dar dacă e o hotărâre judecătorească definitivă, n-ai ce să mai vorbești, bă, de ce să mai vorbești, Dane? Păi știu, da. Da, mă, dar nu-i normal să se judece așa. Uite cum spune Gigi Becali și cum spune și dumneavoastră, măcar să fi dat o motivare din asta, să ne explice. Păi nu știu cum spun, lasă-mă, bă, că nu ce pui gura mea vorbe, mă. Păi nu, domne, dar n-am zis așa că... Bă, Dane, eu închid să știu, eu ți-am spus că mie mi-e frică deja. Deci te rog frumos, nu mai mă băga pe mine. Nu te bag, Nea Gigi, nu te bag, dar zic așa. Dar nu? Dacă ți-am spus că e prima dată când mi-e frică. Da, deci ce simțiți, domnul Becali, dumneavoastră? Că ce se va întâmpla? Nu mă bag, nici nu zic, nici se gândesc mai. Păi dacă dumneavoastră vă e frică, noi ăștia ce să mai zicem, domnule? Mie personal, efectiv, mi-e frică că l-am auzit pe domnul Gigi Becali spun că e frică. Exact, adică exact, eu m-am speriat mai tare când l-am auzit pe dânsul, că nu mă așteptam. Bă, dar nu că vrei să spun ceva. E prima dată în viața mea când e frică. Nu v-am auzit niciodată așa. Deci dacă și cel mai bogat român sau nu știu, unul dintre cei mai bogați spune că e frică, Dane Mitică. În orice sezon al vieții, în orice parte a vieții, dacă nu ești dominat de frică, nu ai progres.
Așa că eu îl felicit pe Gigi Becali pentru că eu nu sunt om politic. Acum... Hai să spun de ce mi-e frică. Și mie mi-e frică ce se va întâmpla în țara. Păi nu, mie mi-e frică dacă văd de treaba mea, că mi-e frică pentru mine, nu că se întâmplă în țară. Ba da, și pentru țară. Nu, păi pentru țară ce? Păi pentru țară fac ei ce vor ei, mă, ce? Păi tu nu ești tot parte din țara asta? Păi sunt, dar și ce mai contez eu? Ai dreptate și tu aici. Nu mai contează. Ce mai contează, mă, nimica? Băi, Gigi, la timpul noi, tot doi, mă. Nu, dar știi care e treaba? Eu acum am și eu o vârstă. Pot și eu de treaba mea să liniștit. Păi nu, dar spune... Nu, dar ne-am amintit ca să spun ceva. Mă sună fetele, nevastă mea, era la Constanța. Băi, Gigi, vezi de treaba ta, nu te mai băga tu în asta. I-am spus, băi, nu că trebuia să spui tu să-mi văd de treaba mea. Mi-e frică, i-am spus, de-aia văd de treaba mea. Și îmi văd de treaba mea. Păi, e normal, mă, să ne fie frică. Omul fără frică nu-i sănătos la cap. Păi da, ce să fac? Nu am mintit că până acum mie nu mi-era frică. Deci de ce? Permanență. De cum am născut cu frică. Eram tânăr, în cutare aveam, nu eram neînfricat. Dar acum am și o vârstă, mai îmi convine, nu mai fiu arestat. Asta cu arestatul e mai greu acum, că să știi, nici ei nu se aruncă. A trecut perioada aia arestării. Mitică, bă, orice fac. Nu, se feresc de arestări. Nu, sunt băieți deștepți, cu ordinul e de sus. Păi eu nu știu, eu văd de treaba mea, nu mai mă interesează, îmi văd de treaba mea, da? Mai ales că e în avantajul meu. Văd că e în avantajul meu, că e în avantajul Partidului Aur și al lui George Simion, care e al meu. Da, foarte bine, felicitări. Nu? Dar dumneavoastră, domnul Becali, nu puteți să spuneți că stați pe margine, că sunteți în Parlament, deja faceți legi, votați nou guvern acum. Dar merg pe blat. Pe blat. Dar vedeți că urmează ceva important în viața dumneavoastră de parlamentar, trebuie să votați nou guvern săptămâna viitoare. Pe cine votați? Îl votez ce zic ei. Dar care e ei? Asta e bună. Asta a fost e bună de la poporului. Ce zic ei? Să-mi spune și mie. Ce zice Iohannis? Iohannis, Cine să-mi dea și mie ce să votez? Deci pe cine pune Iohannis prim-ministru, pe ăla-l votați, ok? Bă, ce zice Iohannis, așa fac. Da, vedeți că Iohannis pleacă. Iohannis pleacă în excursie acum, a dat anunțul și cred că pleacă. Mâine o să se duce la schi. Nu, pe bune, că nu nici nu fac. Dane, foarte important va fi primul ministru. Corect. Și părerea mea este că și PSD-ul și PNL-ul, dar mai ales PSD-ul, că ei sunt pe primul loc, trebuie să lupte pentru... Păi, probabil că Ciolacu. Probabil că va fi tot Marcel Ciolacu premier. Dom'le, să știți de la mine, Ciolacu n-a fost un prim-ministru rău. Nu, hai să spun, nu cred că va fi Ciolacu pentru că e prea slab. O să pună un prim-ministru, că nu știu. Păi care? Pe Bolojan? Pe cine să pună Nea Gigi? Ce Bolojan? Uite, mă, ce aici cu Bolojan? Păi care altă variantă? Ce variantă? Probabil la PSD o să fie. Nu neglijează nici pe Helvig. Și eu zic că de la PSD ar trebui să fie primul ministru. Dar fiți atenți aici. Dacă e primul partid. Tânăr și deștept. Helvig e și deștept și tânăr. Pe Helvig? Da. Bă, nu știu, eu nu mă bag. Eu îmi văd de treaba mea. Și așa eu să aibă majoritate. Extraordinar și aici nu mă bag. E tare, Nea Gigi, da. Deci, Nea Gigi, nu te bagi, dar matale ești liderul de la Aur, mă rog, al doilea om în ierarhia Aur. Hai, Maxim. Păi da, dar eu i-am spus lui George. Ce ai spus? George, în primul rând, e în avantajul nostru. În al doilea rând, ce ne băgăm noi dacă e în avantajul nostru? Să lăsați lucrurile așa să meargă, să vă aducă poporul la putere. Că George a început, că nu știu ce, că lovitură. Bă, George, ce lovitură? Ce-ți bă de treaba ta? Acum ești președinte. Mi-ești pe blat. Ești pe blat că ești președinte. Dar mai e ceva, vedeți că George s-a poziționat săptămâna trecută și a spus că dacă se refac alegerile, el nu mai candidează.
Păi, dar el a spus că dacă se refac alegeri, nu mai candidează. Da. Dar acum, dacă a fost, acum e vorba de atac hibrid. E altceva, dacă e atac Acum e hibrid. atac hibrid. Acum nu e vorba de refăcut. Acum e vorba de atac hibrid. E altă treabă, da? Dacă e altă hibrid, treabă. dacă era doar atac, mai mergea, dar să fie și hibrid, Dacă e și hibrid. e prea de cale afară. Da, dacă e și hibrid, îți dai seama, e atac hibrid din alte state. Că dacă era particular, era altceva, dar de la state. Dar l-ați auzit pe Iohannis că a primit semnale telefonice de la servicii, adică nu le-a primit în scris, pe telefon, adică e foarte grav. Păi da, e treaba. Bă, Dane, dar acum e altceva. George candidează pentru ca să salveze. Okay. Pentru că nu va mai fi Georgescu. Înțelegi? El nu mai candida pentru Georgescu. Am înțeles. Adică dacă îl punea pe el, dar dacă acum îl scoate pe Georgescu, e normal să candideze el. Ca să ia voturile lui Georgescu. Corect. Dar eu tot nu înțeleg pe ce vă bazați dumneavoastră și la fel și domnul Dragomir că nu mai candidează Georgescu. Nu zic o să candideze. Păi care era logica, mă? Că dacă le reface din nou și candidează Georgescu, acum ia 50. Am înțeles logica, corect. Dacă îi dai buletinul în mână, săracul nu știe cum îl cheamă, acum are tensiune, e pe perfuzie. Păi dai. De Georgescu ziceți? Da. Ce să spun? Nu, știi ce? Nu cred că are emoții pentru că nu cred că e vinovat, știi? Păi și dacă câți nevinovați? Tu te-ai dus de vinovat la pușcărie. Păi da, dar problema e că trebuie să aibă o probă, ceva. Acum este... Înseamnă că nu știi ce țară trăiești. Păi eu știu, dar... Nu știu, Mitică, eu nu știu ce să zic. Atunci de ce Dumnezeu ți-e frică? Că trăim într-o țară democrată, care nu se întâmplă nimic. Bă, mi-e frică de ce? Că sunt și eu un bătrân și mi-e frică, că sunt și eu bătrân. Da, când ajungi la 80 de ani ca mine? Păi o să fie și mai mare frică. Da. Băi, Dane, da. Hai că glumă, că ne glumă, eu chiar când văd de treaba mea și treaba lor să facă ce vor și mai mult decât atât, pe bune, suntem în avantaj, adică e avantajul lui Simion și Simion peste 3 luni poate fi președintele României. Deci era avantajul meu. Să dea Dumnezeu. Uite, știți ce aflu acum de la George Simion? Că s-a numărat 27 de voturi, câte au apucat să se dea într-o secție din diaspora, că s-a votat adineauri până să se închidă, și erau 23 de voturi pentru Călin Georgescu și 4 pentru Lasconi. Deci vă dați seama ce bătea Georgescu? Dar nu e, băi, Dane, ei au făcut sondajele 70-30 pentru Georgescu, că de aia le-au anulat. Că dacă era la mustață, puteau să fure. Înțelegi? Aici aveți dreptate. Când de 70-30, aici vă mai bine anulăm. Aici aveți dreptate. Bun, și mergem mai departe pe principiul ăsta. Și-l arestează pe Călin Georgescu, zicem, în ianuarie sau februarie. Nu este lumea în stradă? Nici pentru asta? Dacă iasă ce, mă? Ce tot de feriți, bă? Dacă iasă în stradă, ce, mă? Și dacă iasă ce? Iasă și se duce acasă, iasă. Ce? Nu, băi! Da. Dacă ei dacă l-arestează, o să zică, uite, domnule, infracțiune de spălare de bani. Mă înțelegi? Nu bagă numai atacul hibrid. Bagă spălare de bani. Cu criptomonede, cu nu știu cum, cu nu știu ce, cu nu știu ce. Cum știu ei. Și spun încă ceva. Și fac și procesul de ăsta de urmărire penală și fac și pe ăla dau repede termene. Pac. Ca să-i dai interdicție, de fapt, de a candida, nu? Da. Nu neapărat pușcărie. Da, am înțeles. Da, ca să-i dai interdicție de a candida, da. Și îi dă, de exemplu, îi dă, zice, dom'le, este condamnat cu suspendare și cu interdicția de a mai candida în funcții elective. Pe termen de 5 ani. Ce ți-a făcut ție, mă, Dane? Ce dracu mai... Așa că nu mi-a scris mie așa. Asta vreau să zic. Păi mie pentru ce mi-a interzis, mă?
Că eu de ce mi-a interzis să candidez în funcții elective? Pentru că eu aveam sequestrare de persoane, schimb de terenuri care nu avea legătură cu candidatura și corupție cu banda asta a jucătorii de fotbal. Ce legătură avea ca să-mi dea interdicție să mai candidez? Adevărat, da. Păi și eu la fel. Mi-a dat interdicție să mai candidez 8 ani. Și eu la fel, mie 5 ani mi-a dat interdicție. Dar mie mi-a dat 8 ani. Păi vezi că deci am gândit că iese de la pușcărie și candidează. Păi pentru ce mi-au dat? Că n-am avut corupție. Adevărat, că dacă aveam corupție sau aveam corupție electorală sau ceva, dacă eram în funcție publică când am făcut ceva, da, dar eu nu le-am făcut dintr-o funcție publică. Eu le-am făcut ca persoană fizică alea. Așa e, da. Da, ei pot face orice, ce vor ei. Pot face și... Ce vor ei, da. Asta e treaba. Problema e că acum dumneavoastră nu mai aveți interdicție, domnul Becali. Ați putea să candidați. Du-te, bă, de treabă, băi, dar bă, ia apă-n gură, mă. Ia apă în gură. Dane, împinge-l către nenorocit, Dane, împinge-l către nenorocit. Nu, doar l-am întrebat. Uite, iau apă în gură. Da, păi da, dar degeaba, că vezi de treaba, ce-mi trebuie mie așa ceva, mă, băiatule, vezi, mă, de treaba ta, mă, ce... Nici să nu mă gândesc, sau cum să zic, nici să nu vă întreb. Bă, nici să nu treacă până cap, ca să audă și ei. Da. Băi, băieți, să nu vă treacă până cap ce vă spune Dan. Așa că stați liniștiți în privința mea, lăsați-mă să stau liniștit. Ca să nu vă facă vreun dosar, da, corect. Eu personal merg total pe mâna domnului Gigi Becali și mai am dorințe de-astea mici, gen să bată Manchester United înainte de alegeri în ianuarie. Adică am lucruri mai umane, vreau să mă întorc la cele pământ. Prima dată să batem, băieți, Dani. Da. Batem întâi pe Botoșanu, după aia pe nemți. Asta zic. Asta e. Așa, hai să ne concentrăm pe lucrurile astea frumoase. Da, ca de plac nouă, da. Da, să lăsăm alegerile și asta. Hai, am intrat și eu acolo. Asta e, ce să facem acum? Da, avem un cod. Da. Că trebuie să intru în direct. Bine, Neamitică. Mulțumim mult. Să mă ajute. Mulțumim, domnul Dragomir. Vă salut. Domnul Becali, deci cum rămâne, domnule, în concluzie? Ce urmează în România să se întâmple? Bă, în concluzie, nu mă bag sau cu capul la cutie. Deci, în concluzie, asta, băi, mi se pare extraordinar. Mie mi-e mai frică acum. Dar hai să vă întreb ceva totuși, domnul Gigi. Dacă credeți despre acest Călin Georgescu, era, domne, cu rușii sau nu era? Că poate știți mai bine că l-ați primit la palat acum 3 luni. Du-te, bă, de aici, pe el acum toate astea ce le face administrația Biden. Adică era mai degrabă al americanilor decât al rușilor. Era al americanilor, dar este al lui Trump. Și încă mai au putere al lui Biden. Aha. Și adică dacă Trump ar veni, să zicem, la putere, că vine în ianuarie pe 20, ce face? Îl aduce pe Călin Georgescu înapoi la putere în România? Hai să vedem, poate l-aduce acum. Poate acum. Hai să vedem, poate. Dumneavoastră toți ziceți că Biroul Electoral Central va anula asta a CCR-ului? Nu înțeleg. Nici nu se poate. Nu mă băga pe mine, nu știu, mă. Hai că văd că vorbești, încerc să vorbesc ca iure. Hai, lasă-mă în pace. Bine, gata, Nea Gigi. Hai, să batem pe Manchester. Da, Manchester United din ianuarie. Să trăiți.